Salutare, prieteni, un subiect incendiar astăzi. Lui Nicolae și Elenei Ceaușescu li s-a servit carne de pisică în China. Generalul Iulian Vlad, fostul șef al Departamentului Securității Statului, a făcut niște dezvăluiri în anul 2015. El povestea că relațiile dintre Nicolae Ceaușescu și șeful statului chinez erau unele foarte cordiale. Chinezii, cunoscuți pentru economia și zgârcenia lor, făceau risipă când venea vorba de Nicolae Ceaușescu pentru că îl apreciau și considerau că relația cu România este una extrem de bună. La Beijing s-a organizat o recepție în cinstea lui Nicolae Ceaușescu, unde 10.000 de persoane au fost invitate la acea recepție la masă. Deci s-au servit 10 de feluri de mâncare, pentru că la asemenea recepții chinezii servesc 10 de feluri de mâncare, bineînțeles, nu porții mari, ci porții mici, dar foarte multe și bogate. Apoi Nicolae Ceaușescu și Elena Ceaușescu au fost invitați într-o regiune care se numea Canton, acum se numește Guangzhou, s-a schimbat denumirea. Deci șeful departamentului Canton i-a invitat la o recepție pe cei doi ceaușești, ca să nu se lase mai prejos față de Beijing. La această recepție s-au servit din nou 10 de feluri de mâncare. La un moment dat s-au adus niște boluri ca din lut, din pământ ars, și în aceste boluri niște frunze pe care erau puse niște costițe, iar chinezii care erau invitați la acea recepție s-au manifestat foarte zgomotos și s-au entuziasmat foarte mult, aplaudau chiar. La care Elena Ceaușescu, curioasă ca orice altă femeie, a întrebat ce este, ce s-a servit acum. La care translatorul s-a plecat la urechea Elenei Ceaușescu și a spus: carne de pisică, de bambus. Iar Elena Ceaușescu s-a plecat în stânga ei către Nicolae Ceaușescu și a zis: ia-uzi, Nicule, ia-uzi ce ne detără ăștia să mâncăm, carne de pisică. Cert este că translatorul nu era unul dintre cei mai buni translatori și nu știa bine limba română, iar șeful acelui departament Canton a sesizat că este o neînțelegere și l-a întrebat pe translator ce i-a spus doamnei tovarășei Ceaușescu și a explicat ce i-a spus. Atunci șeful departamentului s-a prins că s-a făcut o eroare. Nicolae Ceaușescu a fost foarte diplomat și nu a schițat nicio replică, pentru că nu a vrut să supere pe gazde. A doua zi, Nicolae și Elena Ceaușescu au fost invitați la un muzeu al mărfurilor care se exportau din China și acolo, într-un colț, era ca un dulăpior și un bananier în miniatură pe care era amplasat un animăluț. Iar șeful departamentului Canton a luat-o de braț pe Elena Ceaușescu și i-a spus: tovarășa Elena, bineînțeles prin translator, uitați-vă la animăluțul acela. Acela este animalul care s-a servit ieri și este un animal care este foarte rar și foarte scump. Carnea lui este foarte scumpă, se găsește foarte rar, e pe cale de dispariție, trăiește și se hrănește toată viața lui numai cu banane. De aceea carnea lui are un gust deosebit și de aceea chinezii care erau la recepție se manifestaseră atât de
zgomotos și erau foarte entuziasmați. Așadar, fusese vorba de o neînțelegere, dar din diplomația șefului departamentului Canton și diplomația lui Ceaușescu a făcut ca această gafă a translatorului să nu degenereze într-un moment penibil pentru ambele părți,